Astăzi vom încheia această bucată mare din Matei despre bătălia aceasta a credinței. Așa cum a spus și Adi, e vorba de lupta aceasta a ucenicului. Matei scrie bisericii și îi arată pe ucenici cum trebuie să intre în travaliul acesta al credinței. Nu este o bătălie ușoară. O să vedem imediat în 18 ucenicilor când se întâlnesc cu împărăția întunericului, începe să le tremure piciorul, încât au nevoie de Domnul să vină să-i scoată din necaz, da? 17 vine la sfârșit a credinței, vine la sfârșitul acestui text mare care e falancat de două afirmații ale Domnului, o mustrare făcută ucenicilor și o altă mustrare, altă laudă făcută unui ucenic. În primul ucenic este femeia sirofeniciană. Domnul îi spune: mare-ți este credința, ucenicule. Mare-ți este credința. Și în Marcu îi spune: mare-ți este smerenia, ucenicule. Iar în 18 se întoarce spre ucenici și spune: vai de capul vostru, necredincioși și confuzi, diastrefos. Conescu traduce porniți la rău, dar nu erau porniți la rău, erau confuzi, nu știau exact ce se întâmplă în viața lor. Sunt două atitudini ale ucenicului și Domnul în 17 ne arată ce trebuie să facă ucenicul ca să se calibreze, să treacă de la o stare la alta. Că toți trecem prin stările acestea, ne uităm la contra împărăției întunericului și ni se înmoaie picioarele, nu? A spus fratele mai devreme că Domnul nostru a venit ce să facă? Să vindece, să elibereze, să deschidă ochii orbilor, să mântuiască. Este lucrarea Domnului. Întrebarea: cu cine o face? Cu cine o face? 17 ne spune cu cine o face. Cu cei care se întâlnesc cu Domnul transfigurat, cu cei care stau cu Domnul cu o inimă curată, pentru că numai cei cu o inimă curată pot să-L vadă pe Domnul. Și nu este numai o inimă curată de drept, ci este și o inimă curată de fapt. Foarte important să înțelegem lucrul acesta. Haideți să ne ridicăm în picioare, să cerem, voi citi câteva versete și după care vom cere ajutorul Domnului peste textul acesta. După 6 zile, Iisus a luat pe el pe Petru, Iacov și Ioan, fratele lui, și el a dus la o parte pe un munte înalt. El s-a schimbat la față înaintea lor, fața lui a strălucit ca soarele și hainele s-au făcut albe ca lumina. Și iată că li s-a arătat Moise și Ilie, stând de vorbă cu el. Petru la cuvântul și a zis: Doamne, este bine să fim aici, că dacă vrei am să fac aici 3 colibe, una pentru tine, una pentru Moise și una pentru Ilie. Pe când vorbea el încă, iată că a acoperit un nor luminos cu umbra lui. Și din nor s-a auzit un glas care zicea: acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea, de el să ascultați. Când au auzit, ucenicii au căzut cu fețe la pământ și s-au înspăimântat foarte tare. Dar Iisus a apropiat, s-a atins de ei și le-a zis: sculați-vă și nu vă temeți. Au ridicat ochii și n-au mai văzut pe nimeni decât pe Iisus singur. Pe când se coborau ei din munte, Iisus le-a dat porunca următoare: să nu spuneți nimănui de vedenia aceasta până va învia Fiul omului din morți. Ucenicii au pus întrebarea următoare: oare de ce zic cărturare că întâi trebuie să vină Ilie? Trebuie răspuns, Iisus le-a zis: este adevărat că trebuie să vină întâi Ilie și să așeze din nou toate lucrurile, dar vă spun că Ilie a și venit. Ei nu l-au cunoscut, ce au făcut cu el ce au vrut. Tot așa are să sufere și Fiul omului din partea lor. Ucenicii au înțeles atunci că le vorbise despre Ioan Botezătorul. Amin. Haideți să cerem ajutorul Domnului peste textul acesta. Doamne Tată, stăm în fața cuvântului Tău și de multe ori trecem peste acest text în care Domnul nostru Iisus Hristos și-a arătat slava și îl citim ca și cum nu se mai aplică în zilele noastre și Te rog să ne ierți. Doamne, nu putem să funcționăm fără această înțelegere a realității spirituale, că Tu ești un Dumnezeu, ești viu, ai înviat și șezi la dreapta Tatălui și ai supus domniile și stăpânirile și le-ai făcut de ocară în fața lumii. Doamne, Te rog, fă-ne ca și biserică, o biserică care Te urmează pe Tine, Hristos victorios, Cel care a biruit păcatul, a biruit moartea, a biruit domniile și stăpânirile și șade la dreapta Tatălui și trebuie ca orice nume să îi se supună. Te rog, ajută-ne să înțelegem, ajută-ne să trăim această realitate a învierii, această dumnezeiască descărcare de putere care este realitatea învierii. Te rog, fă-ne o astfel de biserică, o biserică care să lupte împreună cu Tine la manifestarea împărăției cerurilor aici și acum. Amin. Vă rog să ocupați locurile.
Așa cum am spus, frumusețea Scripturii este că te forțează să treci prin texte incomode. Și vă spun că mă pregăteam pentru textul ăsta, am citit câteva comentarii reformate la textul acesta și am rămas uimit cât de puțini comentează despre textul acesta. Mai mult au mai comentat despre merge la Ierusalim, despre cât de trebuie să figurarea Domnului. Aproape câteva paragrafe. Nu știu ce să facă cu textul acesta. Nu că nu știu teologic ce să facă cu textul acesta, dar văd că din comentatori nu se pot relaționa la elementul acesta transfigurării, măcar că primele secole, să zicem până la Ioan Gură de Aur, oamenii s-au bucurat de textele acestea și Ioan Gură de Aur are o predică întreagă peste problema aceasta, insistă adânc pe Hristosul transfigurat, înviat. Asta înseamnă că într-un fel ne-am obișnuit mai bine cu Domnul Iisus Hristos ca și răstignit, dar nu știm ce să facem cu Domnul Iisus Hristos ca și înviat. Pentru că răstignirea putem să o încorporăm oarecum și mental și teologic. Învierea ne cheamă la un fel de viață diferită. Și atunci 17, nu întâmplător, Domnul îi forțează, îi face să experimenteze această slavă a Domnului, această întâlnire cu Hristosul despre care a vorbit și Adi, care are ochii ca para focului, are picioarele ca rama încălzită în foc, care din gura lui este o sabie cu 2 tăișuri, care este cuvântul lui Dumnezeu, așa cum spune Evrei, care pătrunde acolo adânc în om, nu? Desparte Duhul și sufletul, încheieturile și măduva, judecă gândurile și simțirile inimii. Noi nu știm unde începe sufletul și Duhul, însă cuvântul are această capacitate. În fața lui totul este gol și descoperit. Și spune Evrei, zice, cuvântul lui Dumnezeu nu este cu putere, fără putere. Este viu, are viață în el. Cine îl face fără putere? Orice cuvânt al lui Dumnezeu este cu putere. Însă el, în momentul în care se întâlnește cu o inimă rea și necredincioasă, este dezactivat. Nu pentru că îl activează efectiv din ce privește sursa lui, ci pentru că nu are nicio putere asupra o inimă rea și necredincioasă, o inimă care nu se curățește. O inimă care nu este dispusă să facă pasul spre Domnul în credință, să umble cu El, să înțeleagă ce înseamnă relația aceasta cu Domnul. O inimă care stă în confortul teologiei și așa mai departe. Hristosul înviat ne dislocă din această stare, pentru că biserica, dacă a fost ceva determinant pentru ea, biserica primară se legitima ca și biserica Hristosului înviat. Apostolii erau martori ai morții și învierii Domnului Iisus Hristos, nu numai morții Domnului Iisus Hristos, nu pentru că moartea nu e importantă, nu pentru că moartea nu este esențială, dar moartea nu este ultimul capitol. Învierea și ascensiunea Domnului Iisus Hristos este ultimul capitol al lucrării Domnului Iisus Hristos. De aceea, bisericii de multe ori trebuie câteva secole să dezvolte și o teologie a ascensiunii Domnului Iisus Hristos. Pentru că Domnul Iisus Hristos, ca înviat, este Cel care lucrează în sunul bisericii prin Duhul Sfânt și această schimbare la față, această întâlnire, este o întâlnire mistică, experimentală, în care Domnul efectiv începe să se descopere. Este, să zicem, reversul a ce s-a întâmplat în Chenoza din Filipeni. Nu, s-a dezbrăcat pe sine însuși, a luat chip de rob, s-a făcut asemenea oamenilor, la înfățișare a fost găsit ca un om, ca un rob, s-a smerit, s-a făcut ascultător la moarte, până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea Dumnezeu l-a înălțat și l-a pus mai presus de orice nume, pentru ca în numele lui Iisus Hristos, care? Cel mort sau cel înviat? Cel înviat, să se plece orice genunchi din ceruri, de pe pământ și de sub pământ. Adică orice putere, că este putere angelică, că este putere demonică, trebuie să se plece în fața Hristosului înviat. Pentru că 17 se termină cu experiența eșuată a ucenicilor. Ucenici care nu au înțeles, nu au știut ce înseamnă Domnul înviat. Pentru că puterea împărăției luminii, a împărăției cerurilor, ține de faptul că Domnul nostru a murit și a înviat și El este Cel care eliberează. Și vreau să vă spun un lucru, chiar dacă nu o să fiți de acord cu mine teologic, nu e nicio problemă. Domnul vă va lumina. Dacă există un semn al Noului Testament în Scriptură, care arată ceva diferit de Vechiul Testament în ce privește lucrarea Domnului, este vorba despre lucrarea de eliberare a Domnului Iisus Hristos. În momentul în care Domnul le spune fariseilor, dar dacă eu scot afară demonii sau dracii cu degetul lui Dumnezeu, atunci înseamnă că împărăția cerurilor s-a coborât la voi. Cu alte cuvinte,
puterea împărăției luminii asupra puterii întunericului este evidentă în această lucrare. De aceea, noi, dacă ca și biserică, fie luăm tot manualul din fapte, tot, fie nu putem fi o biserică. Încă biserica Domnului urmează exemplul Domnului. Și în Matei, așa cum am văzut, Domnul nostru, după ce a predicat de pe munte, s-a dus și a demonstrat predica de pe munte. Cum a demonstrat-o? A vindecat orice suferință, orice durere, toți care veneau la El erau eliberați. Puterea împărăției luminii s-a manifestat plenar în Domnul Iisus Hristos. Biserica a reluat paradigma Domnului, noi, ca și biserică, trebuie să reluăm paradigma Domnului. Și de multe ori învățătura noastră sau teologia noastră sau doctrina noastră este cea care este un impediment în relația noastră cu Domnul, așa cum le spune Domnul Iisus Hristos ucenicilor, neam necredincios și confuz. Diastrefo înseamnă confuz, adică a fi într-o stare din aceasta sucită teologică, a avea o atitudine interioară care îți lipsește, care duce la confuzie. Asta înseamnă cuvântul acesta. Adică ucenicii nu știu exact cum stau lucrurile. Așa e și biserica din zilele noastre. Doctrinar vorbind, dacă ai o doctrină stricată, doctrina respectivă te va bloca în apropierea ta cu Domnul. Te va duce într-o stare de confuzie și de obicei starea de confuzie duce la necurăție și la necredință. Și nu se poate manifesta credința sau necredința decât când ești pus în situații concrete, în situații în care ești față în față cu problemă și în momentul acela când ești față în față cu problemă, acolo se vede tăria și curăția inimii tale, spune Domnul. Femeia sirofeniciană avea o problemă grea, o problemă pe care nu putea să o rezolve și în credință și smerenie s-a apropiat de Domnul. Ucenicii aveau o problemă grea, o problemă pe care nu puteau să rezolve. Același Domn le rezolva pe amândouă, însă aceștia eșuează. De ce? Și Domnul le spune, din pricina necredinței voastre și din pricina stării voastre de confuzie în care vă aflați cu inima voastră. De aceea în 17 este o întâlnire pe care Domnul o face cu ucenicii ca să le arate în definitiv pe ce trebuie să-și bazeze ei viața. Este o înviere anticipată. Este o manifestare a învierii în contextul discuției pe care Domnul o are cu ucenicii, în care Domnul le spune, zice, cine zic oamenii că sunt eu? Și îi spun, unii zic că ești Ilie, alții ești Ioan Botezătorul înviat de morți, alții Ieremia, alții unul dintre proroci. Și Domnul întreabă, dar cine ziceți voi că sunt eu? După care Petru, această mărturisire frumoasă, tu ești Hristosul Fiului Dumnezeu, Domnul îl laudă, spune, nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în cerul. După care Domnul le spune, și Hristosul care este Fiul lui Dumnezeu va trebui să moară, misterul întrupării, misterul morții Domnului Iisus Hristos și apoi, în momentul acela, ultimul cuvânt nu l-am mai auzit, li s-a rupt filmul. Când a auzit că Hristosul o să moară, în momentul acela ei, credința lor s-a dezintegrat. Pentru că din moarte nu mai venea nimeni. În momentul în care s-au întâlnit cu finalitatea morții, li s-au muiat picioarele. Când a zis Domnul a treia zi, n-au mai auzit cuvântul acela. Vedeți, de multe ori experiențele pe care le avem cu Domnul sau experiența noastră din viață pe care o avem cu Domnul ne împiedică să auzim toate cuvintele Domnului până la capăt. Când Domnul ne vorbește despre moartea Lui, ni se muie picioarele, pentru că în momentul în care ajungem la înviere, nu mai știm ce să facem cu învierea. Și aceea Petru ia deoparte și îi spune să te ferească Dumnezeu și începe să-l mustre, să-i facă teologie. Cum să se întâmple așa ceva? Noi îl așteptăm pe Ilie, noi îl așteptăm pe Mesia, trebuie să restaureze toate lucrurile, trebuie și începe. Și Domnul se întoarce pe el și îl mustră și spune înapoi a mea, Satane, pentru că gândul tău, froneo, înseamnă felul tău de a gândi, de a raționa, de a funcționa. Este omenesc, este firesc, spune Iacov. Este drăcesc. Gândurile tale nu sunt gândurile mele, sunt gândurile oamenilor, gândurile diavolului. Adică omul firesc judecă lucrurile firești. Când se întâlnește cu realitatea morții, se înmoaie picioarele. Când se înălțește cu realitatea luptei spirituale, îi se înmoaie picioarele. Când se întâlnește cu o situație limită, îi se înmoaie picioarele. Toată credința e bună și frumoasă în biserică până când ne întâlnim cu o realitate spirituală din jurul nostru. Și în momentul ăla ne apucă leșinul. De ce? Domnul se întoarce pe el și le mustră și spune așa: cine va dori să-și scape viața, o va pierde. Dar cine își va risipi viața pentru mine, o va câștiga.
Cu alte cuvinte, moartea, finalitatea, elementele acestea sunt nimic din perspectiva lui Dumnezeu. O bătălie spirituală, o luptă spirituală, o boală, din perspectiva lui Dumnezeu sunt nimic. Și cine are această capacitate să se smerească, să se dezbrace de sine, să rupă din el filonul acesta care este cel mai rău în noi și care este mândria, să rupă lucrul acesta de pe el și să se proșterne la picioarele Domnului în curăție, ce se întâmplă cu el, Domnul este cel care îi dă har. Și în momentul în care Domnul îi dă har, inima lui începe să se schimbe și în momentul în care inima lui începe să se curățească, Domnul spune în fericiri că cei cu inima curată îl vor vedea pe Domnul. Altfel pe Domnul. Un Domn transfigurat. Un Domn care stă pe scaunul de domnie, cum a spus Adi. Un Domn care are inima împăraților în mâna Lui. Un om care ridică și coboară împărății. Un om care are în mână un Dumnezeu care are în mână viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Un Dumnezeu care când deschide nimeni nu poate închide și când închide nimeni nu poate deschide. Acesta este Hristosul înviat. Întrebarea este unde e biserica în raport cu Hristosul înviat? Unde suntem noi în raport cu Hristosul transfigurat? Pentru că realitatea bisericii este că biserica este risipită, dar este risipită unde nu trebuie. Nu suntem risipiți pentru Domnul, ci suntem risipiți în afara Domnului, cu toate problemele noastre, cu viața noastră pe care o ducem. Și când este vorba de risipirea pentru Domnul, suntem așa de înceți să facem lucrurile și așa de greu ne mișcăm în direcția aceasta. Domnul, așa cum ne învață Scriptura și în 1 Petru spune, și dați-vă și voi toate silințele. Ce să faceți? Să uniți cu credința pe care o mărturisiți, cu virtutea, arete, cu virtutea ce? Cunoștința, cu cunoștința ce? Înfrânarea, cu înfrânarea ce? Perseverența, cu perseverența evlavia, cu evlavia dragostea de frați și cu dragostea de oameni și iubirea de frați. Cu alte cuvinte, dați-vă toate sfinți, intrați în acest. Dacă veți face lucrul acesta, nu vă vor lăsa să fiți nici ce? Nici leneși, nici neroditori. Adică nu vă vor lăsa să vă risipiți, să tremurați de fiecare dată când citiți o veste la televizor sau când apare ceva și dintr-o dată, gata, ni s-a stricat ziua, soarele nu mai răsare pe cer, mâncarea nu mai are gust, cafeaua este prea amară. Dar în momentul în care îți dai toate silințele să unești cu credința, cu fapta, în momentul în care ai alte bătălii de dus, nu ai timp să te risipești în alte lucruri. Și Domnul spune că cei care se risipesc pentru mine, mai frumos le spune, nu vor gusta moartea. Spune Domnul așa de frumos, adevărat vă spun, că nici unii din cei ce stau aici nu vor gusta moartea până când nu vor vedea pe Fiul omului venind în împărăția sa. Evident că ucenicii au murit, dar nu la această moarte se referea Domnul, ci se referea la moartea după moarte. Cea mai dură moarte. Asta e o clipă. Asta e nimic. Asta e nimic. Aici când suferi, spune Augustin în Cetatea lui Dumnezeu, când sufletul suferă sau trupul se despart unul de celălalt. Dumnezeu ne-a dat harul acesta în suferință maximă. Se duce trupul. Acolo nu vom avea ocazia asta. Trupul și sufletul vor fi unite pentru veșnicie. Unii vor primi trupuri de slavă, alții vor primi trupul de pedeapsă și nu va mai fi despărțire între suflet și trup. Scriptura spune că viermele lor îi va mânca și vor suferi veșnic. O suferință corporală, nu una spirituală. Dar este un trup făcut pentru o cară. Domnul spune, bătălia, miza este maximă. Fie terminăm viața în 17, cu Domnul transfigurat, cu Domnul care a înviat, fie asta este nevectoritatea vieții și ne așezăm viața în funcție de Matei 17, fie, așa cum a spus și Adi la sfârșit, Domnul nostru va despărți pe cei ce sunt al Lui de cei ce nu sunt al Lui. Să facă Domnul ca toți să fim oameni care ne facem din această înviere esența și vectorialitatea vieții noastre. Auziți, Pavel când și-a sintetizat toată călătoria în Filipeni spune, la ce alerg? Vreau cu orice chip, spune Pavel. Dacă voi putea. Nu era așa sigur. Dacă voi putea să ajung la ce? La învierea morților.
În nădejdea aceasta am fost sfințiți. Asta este victoritatea vieții noastre și, prin urmare, ne reorientăm viața în funcție de această întâlnire din 17 cu Hristosul transfigurat. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos îi duce pe ucenici ca să relate ce înseamnă viața după moarte, nu moartea după moarte. De aceea noi trebuie să fim foarte atenți în dinamica aceasta cu Domnul. Avertizmentul din 16, cine se risipește pentru mine, va gusta din 17. Cine nu se risipește pentru mine, nu va gusta din 17. Este foarte tranșant Domnul. Cel ce vrea să nu guste din moartea a doua, va trebui în mod necesar să se risipească pentru Domnul. Domnul nu are cale de mijloc pentru noi. Ne-a dăruit totul și vrea totul. N-are alte pretenții. Ne-a dăruit totul, vrea totul. Și asta este ucenicia. Este transformarea noastră într-un chipul și asemenea lui Hristos, transformarea noastră în care începem să ne luăm, să ne smulgem din risipirea pentru celelalte lucruri și să ne risipim sau să începem să ne risipim pentru Domnul. Și cu cât ne apropiem mai tare de Domnul, cu cât te apropii cu inima de Domnul, ce se întâmplă în interiorul tău și ce se întâmplă în interiorul meu, și eu și tu ne curățim. Scriptura spune, cel cu inima curată îl va vedea pe Domnul. Și în momentul în care începi să te curățești, din momentul acela începi să-L vezi mai bine pe Hristosul înviat. În momentul în care inima începe să-ți fie curată, începe să-ți crească credința. În momentul în care inima începe să se întunece de la păcat, începe să-ți cadă credința. Noi avem senzația în pocăință și în credință cu Domnul că putem trăi oricum, oricând, și când venim înaintea Domnului, se rezolvă toate lucrurile, ca și cum Domnul trece cu vederea toate lucrurile. Fals. Am făcut Exod, am terminat Exod și l-ați văzut pe Dumnezeul Vechiului Testament care lucrează după principiile Lui, indiferent ce se întâmplă, și Dumnezeul Vechiului Testament este același cu Dumnezeul Noului Testament. Și lucrează după aceleași principii. Domnul urăște sărbătoarea unită cu nelegiuirea. Nu va tolera niciodată, n-a tolerat în Vechiul Testament, nu va tolera Noul Testament. Niciodată. Domnul, Scriptura spune în Vechiul Testament, rugăciunea celui murdar este o urăciune înaintea Domnului. N-a tolerat-o în Vechiul Testament, nu o tolerează nici în Noul Testament. Domnul nu s-a schimbat. De aceea, Domnul ne-a pus la dispoziție uneltele prin care noi să venim înaintea Domnului să ne curățim inima, să ne transformăm. Ne-a pus sângele Domnului Iisus Hristos, ne-a pus Scriptura în care stăm înaintea Domnului să ne curățim pentru ca slava Domnului să locuiască în mijlocul bisericii. Pentru ca slava Domnului să locuiască în interiorul nostru, pentru ca Hristosul transfigurat să fie o experiență zilnică a vieții noastre. Hristosul înviat să-L experimentăm în fiecare zi, pentru că orice întâlnire cu Hristosul înviat produce în viața credinciosului ce? Când Toma îl vede pe Domnul, zice, Domnul meu și Dumnezeul meu. Cu alte cuvinte, întâlnirea cu Hristosul înviat produce în viața ta și în viața mea o schimbare radicală, o dorință de a sluji, o dorință de a trăi pentru El, o dorință de a duce bătăliile până la capăt. Întâlnirea cu Hristosul înviat, de aceea Domnului îi descoperă slava, își desface slava înaintea lor, se percepe numai prin credință. De aceea Domnul Iisus Hristos îi spune lui Toma, ferice de cei ce nu m-au văzut. Nu au avut experiența transfigurării, ci prin credință merg înainte, pentru că, în definitiv, credința sau instanța credinței îți dă același acces, ca și cum am fi fost toți pe muntele Taborului împreună cu ucenicii și îl vedem pe Domnul Hristos transfigurat. Nu avem nevoie de cristofania aceasta, nu avem nevoie de această manifestare a divinității Domnului Iisus Hristos, tot ce avem nevoie este de credință și Domnul începe să lucreze în viețile noastre, același Hristos înviat. De aceea este acest capitol 17, este un capitol al manifestării acestea de slavă. Și ucenicii au înțeles lucrul acesta, că în momentul în care îl văd pe Ilie și pe Moise, vor să facă niște colibe. Evident, în mintea lor era sărbătoarea Sucot, era sărbătoarea colibelor. De unde aveau ideea aceasta? Pentru că în momentul când am văzut pe 17 pe Domnul, cel înviat, cel în slavă, și s-a reiterat tot ce a fost în mintea lor de când erau copilași micuți și citeau Tora, au citit tot Exodul și în momentul acela și-a revenit Exodul în fața lor. Este imaginea pustiei, imaginea când stăteau în corturi, imaginea în care slava Domnului, în Exod de la 19 la 24 s-a desfăcut pe munte și în momentul acela Dumnezeu a început să vorbească cele 10 cuvinte ale lui Dumnezeu, legea Domnului care este veșnică, sfântă, desăvârșită. Nu? Asere de barim, cele 10 porunci ale Domnului. Teologii moderne spun că sunt numai cuvinte, nu-s porunci. Prin urmare sunt orientative legea. Nu este o poruncă.
Sunt cele 10 porunci, glasul Domnului și apoi legile Domnului. Și în momentul acela ucenicii își dau seama că în definitiv ce asistă în 17 este cu o remanifestare sau o manifestare a originalului de această dată. De această dată nu este Moise care trebuie să-și acopere fața pentru că s-a întâlnit cu slava Domnului, ci în 17 se întâlnesc cu slava Domnului. Nu este un Moise care este proslăvit, ci este slava manifestată în mijlocul lor. Domnul nu își primește slava, ci o are intrinsecă în ființa lui. De aceea Moise era, conform Evrei, robul credincios al casei. De data aceasta, în 17, nu aud acesta este robul meu credincios în toată casa Domnului, care l-a auzit cu Moise, ci aud pe Domnul care zice, acesta este fiul meu prea iubit în care îmi găsesc plăcerea. Cu alte cuvinte, dintr-o dată au înțeles ucenicii că în definitiv au de-a face cu o altă ieșire, au de-a face cu o altă manifestare a slavei Domnului, au de-a face cu un alt legământ din 20-24 care s-a manifestat la Horeb. În momentul acela înțeleg ceea ce Pavel vorbește în 2 Corinteni, în care spune Moise și-a acoperit fața ca oamenii să nu-și ațintească privirile spre ceea ce era trecător, ci să-și ațintească privirile ce era veșnic. Și dintr-o dată în 17 ucenicii încep să-și dea seama că au de-a face cu originalul, nu cu copia. De aceea apare Moise și Ilie pe munte. În momentul acela își dau seama că este vorba despre un nou testament care se investește. De aceea spun, hai să facem niște colibe, ca și în drumul prin pustie, ca și cum am fi la Horeb, ca și cum cuvintele se reiterează, ca și cum testamentul se reinstaurează, pentru că această dată avem de a face cu Noul Testament, nu cu Vechiul Testament, nu cu litera, nu cu ceea ce era sărăcăcios și neputincios, care n-a fost menit și nu putea să mântuiască conform Galateni, ci cu originalul care este și are putere și poate să mântuiască și dovadă că în 17, când Domnul se coboară și poruncește acelui duh necurat, iese afară din om. Cu originalul, nu cu unul care are promisiunea sau care se uită la viață, ci cu cel care dă viața. Este jertfa sau este slujba vieții veșnice. Nu cel care îți dă o proprietate în ce privește Canaanul, îți dă o sămânță și un Canaan pământesc, ci este cel care îți dă originalul, îți dă viața veșnică. Nu cel care anticipează iertarea, ci cel care îți dă efectiv iertarea. Și în momentul acela când se întâlnesc cu 17, se întâlnesc cu Noul Testament. De aceea ei vor să facă colibele, nu pentru că Petru n-avea ce să scoată pe gură și spune hai să facem niște colibe. Pentru că Petru a înțeles că în definitiv ceea ce au de-a face este Sinaiul din nou. Este manifestarea cuvântului Domnului, cel la care Moise doar a privit. Și în momentul în care îl vede pe Moise lângă Domnul, își dau seama că vede păstorul, nu turma. Vede originalul, nu copia. Vede esența, nu manifestarea ei într-o umbră. Pentru că Domnul vrea să le facă clar că în definitiv promisiunea nu toți vor gusta viața, nu vor gusta moartea până îl vom vedea în împărăția cerurilor. Cu alte cuvinte, promisiunea vieții veșnice, promisiunea împărăției cerurilor se manifesta sub ochii lor. De aceea în 17 avem de face cu o reiterare a Exod 19 la 24. De aceea Domnul în momentul în care se manifestă este această afirmație, pentru că culmea manifestării de slava Domnului nu este doar fața, la Moise a fost fața. În cazul Domnului toată ființa se manifestă în slavă, maximul sau vârful textului este afirmația Tatălui despre Fiul. Și uitați ce spune textul, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea, de El să ascultați. Fiți foarte atenți, acesta este Fiul, nu robul credincios al casei. Acesta este Evrei capitolul 2, care a fost părtaș sângelui și a cărnei și trebuie să mântuiască pe frații săi, să coboare în împărăția întunericului și să-și smulgă frații de sub puterea întunericului, nu ca să plătească ceva diavolului, ci că vine și aduce o judecată împărăției întunericului. De aceea, în momentul în care duhurile se întâlneau cu Domnul, strigau, pentru ce ai venit să ne judeci înainte de vreme, nu pentru ce ai venit să ne plătești ceva înainte de vreme. De aceea, exact cum Moise s-a întors în Egipt și a lovit cu judecate, cu mișpat, a lovit cu judecate Egiptul și a scos frații, întrucât împărăția întunericului avea sub putere în mod abuziv, Domnul nostru se coboară și începe să rupă în împărăția întunericului. De aceea își mântuiește frații, acesta este Fiul de această dată, nu robul credincios al casei. Domnul nu își trimite robul credincios al casei, ci își trimite Fiul să-și mântuiască frații, care este co-sangvin cu frații săi, în Evrei capitolul 2, să-i scoată de sub puterea diavolului și să-i aducă în împărăția luminii, după ce a plătit pentru ei o răscumpărare veșnică. De aceea textul spune, acesta este Fiul meu în care îmi găsesc plăcerea. Acum,
Dacă citim în Scriptură cum își găsește plăcerea Domnul în cineva, Domnul nu își găsește plăcerea în cineva într-un mod aleatoriu. E ca și cum Domnul are niște preferințe. Nu? În unii îmi găsesc plăcerea și în alții nu-mi place de ei, nu-mi găsesc plăcerea. Alții au mers puțin mai departe și au spus că pe unii de la început nu și-au găsit plăcerea în ei și i-au rezolvat de la început. Nu. Domnul își găsește plăcerea sau nu își găsește plăcerea în funcție de un criteriu foarte clar. Deschideți cu mine în Psalm. În Psalmul 147 cu 11. Domnul iubește, în original este, își găsește plăcerea. Domnul iubește pe cei ce se tem de El, pe cei ce nădăjduiesc în bunătatea Lui. Pe cine cui place Domnul? De cei ce se tem de El. Deschideți cu mine Noul Testament. În Coloseni, în momentul în care face Pavel această rugăciune pentru Coloseni, spune așa. De aceea, și noi din ziua când am auzit aceste lucruri, nu încetăm să ne rugăm pentru voi și să cerem să vă umpleți de cunoștința voiei Lui, în orice fel de înțelepciune și pricepere duhovnicească, pentru ca astfel să vă purtați într-un chip vretnic de Domnul, ca să fiți plăcuți Lui în orice lucru. Cu alte cuvinte, cel de care îi place Domnul este cel care se poartă într-un chip vrednic de Domnul. Și cine este cel care se poartă într-un chip vrednic de Domnul? E cel ce se teme de Domnul și împlinește poruncile Lui. Cu alte cuvinte, în momentul în care Domnul vorbește, Tatăl vorbește despre Domnul Iisus Hristos, vorbește despre perfecțiunea Domnului Iisus Hristos în ce privește ascultarea de lege, în ce privește relația Lui cu Dumnezeu. Este plăcut Domnului întrucât a ascultat în toate lucrurile de Domnul. Evident, noi ca și copii ai Domnului urmăm aceeași paradigmă. Evident că nu suntem Domnul Iisus Hristos, dar paradigma rămâne același. Dacă vreau eu și cu tine să fiu plăcut Domnului și dacă îi place de cineva, îi se manifestă și vorbește cu el, trebuie să trăim în ascultare de Domnul. Este același principiu. Evident, nu ne se impune ascultarea Domnului Iisus Hristos, pentru că nimeni nu poate să trăiască la nivelul pe care a trăit Domnul, de aceea ascultarea Domnului Iisus Hristos ni se dă nouă de drept. Dar de fapt noi suntem provocați să mergem și să trăim această ascultare de Domnul. Deci dacă vreau să fiu plăcut Domnului, dacă biserica vrea să fie plăcută Domnului, în mod necesar trebuie să trăiască în ascultare de poruncile Domnului. Adică trebuie să intre în această relație de curățire. Nu ajungi oricum la plăcerea aceasta a Domnului. Trebuie să trăiești fără prihană și în sfințenie. Niciunul din Vechiul Testament n-au trăit o viață haotică. Avram i-a plăcut Domnului pentru că trăia neprihănire și sfințenie. Noe i-a plăcut Domnului pentru că era un om neprihănit și sfânt. Și mergeți mai departe prin toți Evrei, capitolul 11. Au fost oameni care au trăit cu Domnul, au fost oameni cu eșecuri, absolut. Dar eșecul a fost excepția, nu regula. De aceea, în momentul în care cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește, Hristosul este plăcut Domnului întrucât împlinește cuvântul Domnului complet, desăvârșit. Și prin urmare așteaptă și de la tine și de la mine să trăiesc împreună cu El. Evident, v-am mai spus, nu în sensul acesta, pentru că probabil, cu siguranță, desăvârșirea nu vom atinge aici, ci desăvârșirea va fi un dar al Domnului după moarte, când ne va sfinți instantaneu și vom intra în prezența Domnului. Dar până acolo, evident, Domnul cere de la noi ascultare de poruncile Lui. De aceea Domnul se manifestă sau vorbește cu cel care este plăcut Lui. De aceea spune, în El îmi găsesc plăcerea și aș vrea ca Domnul să facă ca în viețile noastre, Domnul să vorbească la fel despre noi. Să fim oameni care spun, uite-te la trupașii de laudă și închinare, eu îmi găsesc plăcerea în oamenii ăștia. Uite-te la biserica Făclăia. Că mă uite Domnul pe pământ, zice, uite, eu găsesc plăcerea în oamenii ăștia. Sunt oameni care, în ciuda dificultăților, în ciuda bătăliilor, așa cum spune Domnul, că știe Domnul, nu este absurd. A fost ispitit în toate lucrurile ca și noi, dar fără păcat. În ciuda bătăliilor, spune, uite-te, oameni care, în ciuda bătăliilor, în ciuda necazului zilei despre care Domnul spune, ajunge necazul zilei, Domnul nu este absurd, Domnul știe prin ce trecem. Și totuși își găsesc resursele să trăiască neprihănire și în sfințenie înaintea mea. Cu toate uneltele pe care le-am pus la dispoziție, așa cum ne spune Petru, dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot în ce privește viața și evlavia. Cu alte cuvinte, Domnul nu a zis, ok, dați drumul. Nu, ci ne-a pus la dispoziție tot. Tot. Sau cum spune așa de frumos în Efeseni, și aș vrea să citim lucrul acesta,
Spune așa: și să vă lumineze ochii inimii, adică să aveți experiența transfigurării, ca să pricepeți care este nădejdea chemării Lui, care este bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți și care este față de noi credincioșii nemărginita mărime a puterii sale după lucrarea puterii Lui pe care a desfășurat-o în Iisus Hristos prin faptul că L-a înviat din morți. Vorbește credincioșilor care au în ei nemărginita mărime a puterii sale, care este Duhul Sfânt. Noi suntem biserica. Noi suntem cei care purtăm în noi nemărginita mărime a puterii Lui. Întrebarea este, de ce biserica este astenică în ce privește relația cu Domnul, dacă ea are prezența Domnului? Dacă ea poartă în ea nemărginita mărime a puterii Hristosului înviat, care este Duhul Sfânt, Duhul care L-a înviat pe Domnul Iisus Hristos din morți. Știți de ce? Răspunsul este simplu. Așa cum Domnul a lucrat în Vechiul Testament, lucrează și în Noul Testament, principiile rămân aceleași. Domnul lucrează cu oamenii care îl caută din toată inima. Domnul lucrează prin oamenii care îl caută în toată inima. Dacă lucrezi cu Domnul, trebuie să trăiești cum vrea Domnul. Nu oricum, nu cu oricine. Chiar dacă ne-a mântuit, Dumnezeu așteaptă de la noi niște standarde, așteaptă să trăim, să ne îmbrăcăm cu neprihănirea pe care ne-a pregătit-o pentru noi, să o actualizăm în viața de zi cu zi, să participăm la ea, nu ca și cum ne-am tras o haină faină pe noi și de acolo încolo mergem cu Domnul, indiferent ce se întâmplă, e ok. Domnul așteaptă să avem această trăire cu Domnul și în momentul în care omul începe să se apropie de Domnul și nu cere mult să te apropii de Domnul, nu se cere mult să te apropii de Domnul. V-am mai spus lucrul acesta, când David Wilkerson a început această lucrare, a început cu o oră la lizierea pădurii cu Domnul. Și ce a făcut Domnul cu el după aceea? O oră! Ne rugăm, Doamne, Doamne, dă, Doamne, vindecă, Doamne, fă. Și când e vorba de rugăciunea noastră, după 10 minute ne-am terminat cuvintele. Unde suntem în relațiile noastre cu Domnul? După 10 minute de rugăciune nu mai știm ce să mai zicem. Și Domnul nostru, spune Scriptura, Domnul nostru, Fiul lui Dumnezeu, Cel care avea chipul lui Dumnezeu, se retrăgea seara și se ruga cu Tatăl. Domnul nostru. Și noi avem 5 minute înainte seara, Doamne, binecuvintează, Doamne, fă, Doamne, bindează copiii, nu știu ce, bum. Și venim înaintea Domnului după aceea și zicem, Doamne, fă să vină slava, fă să vină asta. Ce să vină? Domnul nu își împarte darurile, nu își risipește darurile, decât pe cel ce caută din toată inima. Domnul nu se va arăta, nu mi se va arăta, mie și ție, dacă nu-L căutăm din toată inima. Pe cei cu inima împărțită? Pe cei care-s diastreful? Care spurtați în coce și încolo, spune Iacov, de orice vor învățători despre cei nestatornici? Nu eu spun asta, ci Domnul spune asta. Și Iacov le vorbește creștinilor, nu necreștinilor. Să nu se aștepte să primească ceva de la Domnul. Că este un om nestatornic, diastrefo, confuz în toate căile lui. Vine încercarea peste noi, încep toate întrebările existențiale, că le-am învățat din toate. Când ne uităm la oameni din Scriptură, când ne uităm la oameni care zice, noi avem credința lui Avram, Roman capitolul 3, noi avem credința lui Avram, că și prin credința lui Avram suntem cei credincioși lui Avram. 500 de ani, Dumnezeu îi face promisiune, ți-o fac în 500 de ani de acum încolo. Umblă astăzi, pentru că se va împlini în 500 de ani de acum încolo. Dumnezeu îl ia pe Isaac, 20 de ani se roagă pentru 2 copii. Nu se mișcă nici la stânga, nici la dreapta. Iacov merge acolo, 20 de ani stă pe porunca lui taică căzut. Ce fel de oameni erau ăștia? 20 de ani și n-au primit nimic. Au primit o sămânță. Iosif suferă toată viața, la sfârșitul vieții stă în picioare, când ieșiți de aici, să moasă oațele să ieșiți. Când să ieșiți de aici? Cu câte sute de ani vorbea înainte? Probabil cu vreo 300 de ani de acum încolo. Ce fel de oameni ești ăștia? Stai aici să-ți înfeclea, să-i spui bisericii de acum încolo, în 300 de ani de zile, mie-mi luați oțel și mi-e scoateți afară. Ce fel de credință avea oamenii ăștia? Credința lui Avram, Isaac și Iacov. De aceea lui Dumnezeu nu este rușine să se numească Dumnezeul lor.
Și noi îl facem pe Iacov și aia și îl scoatem din toate părțile că e vașa mare de capul lui. Și Dumnezeu spune, nu este rușine să se numească Dumnezeul lui Avram, Isaac și acum Dumnezeul lui Israel, după ce s-a convertit. Și Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Nu este rușine. De ce? Pentru că au fost oameni care au trăit în neprihănire și sfințenie, oameni care s-au uitat la Hristosul transfigurat și zice, Avram a văzut ziua mea și și-a trăit viața așteptându-o. Pentru că era în căutarea unei patrii mai bune, spune Evrei. Una care ziditor este Hristos. O patrie în care nu mai există suferință, nu există moarte, nu mai există imperii, ci este o țară nouă, un cer nou și un pământ în care nu va locui nelăgiuirea, în care Domnul va fi făclia, va fi lumina creației. De asta își trăiau credința în felul în care își trăiau, pentru că fiind proroci, având Duhul Sfânt în ei, se uitau la finalitate. De aceea, în momentul în care Domnul îi se descoperă și Petru își dă seama cu cine are de-a face, de aceea Domnul le arată pe Moise, le arată pe Ilie, le arată turma. El era originalul, el era păstorul. Le arată începutul Vechiul Testament și finalitatea lui. De aceea Domnul spune, ceea ce urmează să se manifeste este complet diferit. De aceea noi ca biserică, ca și comunitate testamentară care îi slujim Domnului, nu suntem în Vechiul Testament, dar dacă cuvântul vestit prin înger s-a dovedit a fi nezguduit și orice ascultare și necinstire și-a primit odată răspătire, cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători de o mântuire așa de mare, care după ce a fost vestită de Domnul nostru, a fost adeverită de cei ce l-au urmat. Și cum era adeverită de cei ce l-au urmat? Dumnezeu întărea mărturia Lui cu semne, minuni și darurile Duhului Sfânt. Dumnezeu a lăsat rețeta asta, nu noi, și Dumnezeu nu și-o va schimba. Paradigma bisericii primare rămâne aceeași. Forța bisericii este Hristosul înviat și Hristosul în mijlocul bisericii face minuni. De aceea rugăciunea bisericii în biserica primară, în momentul în care a fost Petru în închisoare, nu s-a rugat biserica primară, Doamne Iisuse Hristoase, dacă este voia Ta, facă-se planul Tău în ce privește Petru și Ioan. Dacă este voia Ta, facă-se planul Tău. Și gata. S-a dus înaintea lor și a zis, Doamne, uite-te, împărații se ridică, domniile tremură. Împotriva cui? Împotriva bisericii. Împotriva bisericii au făcut această rugăciune din psalm. Cu cine aveau de-a face ei? Cu forțe cosmice, cu trecătorii, stăpâniri, puteri, domnii care se ridicau împotriva bisericii. Petru nu era închis în închisoare de niște saduchei, ci era închis în închisoare de împărăția întunericului care a încercat să închidă gura. Și ce a făcut biserica? Neamurile se ridică. Au început să citeze psalmul acesta. Neamurile se frământă. Cine erau neamurile? Împărăția întunericului. Doamne, dă biruință robilor Tăi. Și fă să facă astăzi prin biserică ce? Această minune dumnezeiască. Și Dumnezeu a lucrat. Ce fel de biserică era asta? Nu s-a rugat simplu, Doamne, fă, dacă e voia Ta, pac, și am liniștit. Erau oameni care știau în ce sunt angrenați. Nu se întâmplă lucrurile peste noapte, nu se întâmplă lucrurile că așa a fost politica, că s-a făcut sistemul, ci erau oameni care vedeau diferit în împărăția întunericului, vedeau diferit lupta spirituală în care biserica era angrenată. Știau că ei n-au de luptat împotriva sângelui și a cărții și n-aveau treabă cu frații lor care erau de altă teologie cu ei, ci aveau de luptat împotriva domniilor și stăpânilor pe care Domnul lor le-a dezbrăcat pe cruce după ce a făcut de rușine în fața lumii. Știau cu cine au de face. Asta e biserica Domnului, care știe că Hristosul înviat este în mijlocul ei. De aceea rugăciunea ei este, Doamne Iisuse, îngăduie să se facă semne și minuni prin mâna robului Tău, Iisus Hristos, care este în mijlocul nostru. Nu noi facem. Nimic nu facem noi, ci El le face în mijlocul nostru. Însă El le face celor care îi sunt plăcuți Lui. Nu lucrează cu oricine. Nu lucrează prin oricine. Pentru că Duhul Sfânt, chiar dacă l-am și l-ai, pentru că suntem copii al lui Dumnezeu, poate să stea în mine întristat, poate să fie în mine stins. Și dacă citiți atent Coloseni, în care spune, nu întristați pe Duhul Sfânt, și imediat Pavel spune, orice minciune, orice înșelătorie, orice stricăciune, orice vorbărea, ce îl stinge pe Duhul Sfânt? Păi eu cred să stau în naivitatea mea cu o săptămână întreagă, stau și vorbesc oricum, gândesc oricum, și vin în biserică duminică dimineața și dintr-o dată slava Domnului se coboară. Noi trebuie să ne trezim ca și biserică, toți copiii Domnului. Dacă nu trăim într-o viață de curățire cu Domnul, nu ai cum. El e stins în noi.
Îl avem, dar e stins în noi. Cum ne comportăm față de Biserica Domnului, așa ne comportăm și față de Domnul nostru. Cât timp acordăm Bisericii Domnului, exact atât îi dăm și Domnului. Cum cinstim frații, așa îl cinstim și pe Domnul. Ascultați-mă ce vă spun. Să nu ne înșelăm singuri. Să nu ne înșelăm singuri. Restul e o stare de confuzie. Și știi de unde știi că te mănâncă viermele mândriei? Din faptul că ești necredincios. În momentul în care ajungi într-o problemă, ți s-o muia picioarele. Nu știi ce să mai faci. Ți s-a încleștat gura. Nu știi ce rugăciune să mai spui. Nu știi de unde să-ți cauți cuvintele. De aceea Domnul spune, luați, îmbrăcați-vă toată armătura, adică exersați, înainte să vină ziua cea rea, ziua grea. Și toți avem zile grele. Dar îmbrăcați-vă, antrenați-vă, curățiți-vă inimile, centrați-vă în credință și o să vezi, paradoxal, în momentul în care începi să-ți faci timp cu Domnul, cum și-a făcut orice muritor, orice creștin, timp cu Domnul și stai înaintea Domnului, începe să se curățească inima, dintr-o dată începi să crezi. Dacă înainte nu mai știai pe unde e ușa, dintr-o dată începe să-ți se curețe inima, începe credința să se nască în tine, pentru că credința și curăția vin din aceeași vână a izvorului, din inimă. Și începi să crești, așa ne învață Matei, și începi să umbli pe mâinile Domnului și începe să crească smerenia în tine. Cu cât omul este mai mândru, cu atâta când trece prin încercare, nu poate să ducă lucrurile. Știți din ce cauză? Pentru că dacă toată viața ți-ai dus-o prin puterile tale și în momentul în care puterile tale slăbesc, ce se întâmplă cu tine? De aceea mândria merge mână în mână cu necredința. Mândria merge mână în mână cu necredința. Omul mândru e mândru până când îi se pune o piatră în față și în momentul acela începe să aibă toate întrebările existențiale de la existențialiști încoace. Pentru că n-ai cum. Femeia aceasta sirofeniciană s-a pregătit pe drum. Nu i s-a născut smerenia în întâlnire cu Domnul. Și-a dus viața înaintea cu Domnul și când s-a dus la Domnul avea arsenalul pregătit. Orice replică a Domnului nu a prins-o cu garda jos. În momentul în care Domnul a activat credința, ei a răspuns cu credință. În momentul în care Domnul i-a provocat smerenia ei, a răspuns cu smerenie. Pregătirea nu se face în act, se face în spate. Bătăliile se duc în spate și apoi când vine ziua grea, ești pregătit. Că Domnul s-ar putea să spună, când te întâlnești cu El pentru rugăciune, nu e bine să iau fărâmiturile și să le dau câinilor. Și atunci, dacă nu ți-ai pregătit inima, dacă nu l-ai înțeles pe Domnul din 17, ai întors spatele și ai tăiat-o. Am avut suficient cu Domnul. Femeia aceasta se pleacă și spune, Doamne, dar și câinii se statură cu fărămiturile care vin de la casa ta. Și ei spune, femeie, femeie, pentru această mărturisire, spune Marcu, du-te, copilul tău a fost vindecat. Dumnezeu nu lucrează cu oricine oricum. La ucenici le spune în 18, cât timp voi mai fi cu voi? Cât timp vom mai fi cu voi? Cât timp aveți nevoie să creșteți în bătălia aceasta spirituală? Ei și-au învățat lecția. Acest soi de dragi, această bătălie spirituală nu iese afară decât cu post și rugăciune. Văduvele bisericilor noastre moderne. Postul și rugăciunea. Stăm în cuvânt, vorbim toată ziua. Dacă ne-am putea întâlni la studii, stăm la studii de dimineață până seara. Vorbim în continuu. Când e vorba de post și de rugăciune, slăbuță prezența. Când e vorba să stăm și să mărturisim, să disecăm și să facem și să iar să analizăm și iar să vorbim și iară, le facem toate lucrurile. Când e vorba să ne băgăm la post și rugăciune, absent. Domnul spune clar, vreți să câștigați bătălia ca și biserică? O singură soluție. Acest soi. Această luptă. Că sunt bătălii la sânge, sunt bătălii în care împărăția întunericului nu dă înapoi. Sunt bătălii în care împărăția întunericului nu face pasul așa una, două înapoi, pentru că vrea să vadă cine ești, vrea să vadă pe ce stai, vrea să vadă unde ți este credință, vrea să vadă dacă Dumnezeul transfigurat este real pentru tine, dacă versetele pe care le știi stai cu piciorul pe ele, nu sunt numai niște concepte teologice cu care ne fascinăm unii pe ceilalți și după aceea mergem acasă cu capul mare și inima mică. Vrea să vadă împărăția întunericului dacă tu crezi, dacă tu știi cine ești în Hristos, dacă tu stai pe Hristosul înviat, dacă cuvintele Hristosului înviat pentru tine sunt da și amen și vrea să vadă asta de la tine. Pentru
El știe. În momentul în care împărăția întunericului a reacționat când a venit Domnul, știa cine îi, însă vrea să știe cine ești tu. Vrea să știe cine sunt eu. Când Pavel a intrat în Efes și a întors Efesul cu sus în jos, ne place această evangelizare și cu asta închei. Când a întors Efesul și toată Asia a ascultat cuvântul Domnului, ce spune Scriptura că a făcut acolo? Citiți Faptele și o să vedeți că bătălia lui Pavel a fost aproape, conform 2 Corinteni, aproape de moarte. Zice, m-am bătut cu fiarele din Efes și am ajuns aproape de moarte și dacă n-ar fi fost rugăciunile voastre, trageam nădejde că va trebui să fim înviați din morți. Unde a fost bătălia spirituală a lui Pavel? Înainte să câștige Efesul. Pe genunchi, cu dregătorile și stăpânile din Efes. După care începe această lucrare masivă care este în Efes, în care vrăjitorii, iată de ce era făcută biserica primară din Efes, din vrăjitori, din magicieni, din oameni care au gustat ce este ocultul, din oameni care au făcut spiritism, din oameni care au trăit în împărăția întunericului și veneau în față și s-ardeau cărțile. Însă cum a câștigat Pavel bătălia? Ți-o spune în 2 Corinteni. M-a luptat cu fiarele în Efes, nu s-a luptat cu nicio fiară în Efes, că nu existau jocul respectiv, și este un limbaj metaforic, expresia în greacă este o ființă spirituală. M-a luptat cu fiarele în Efes și așa de puternic a fost bătălia încât simțeam că nu mai am putere, spune Pavel. Dar zice, prin rugăciunile voastre am fost izbăvit, sunt izbăvit și voi fi izbăvit de fiecare dată când trebuie. Prin ce? Nu prin cuvântări, nu prin studiile voastre, ci prin rugăciunile voastre. Așa s-a câștigat Efesul. Așa s-a câștigat tot bazinul mediteranean. Așa a lucrat biserica primară. În adevăr, Pavel propovedea cuvântul și spune, rugați-vă pentru mine ca de fiecare dată când deschid gura să mi se dea logos. Cu alte cuvinte, poți să-ți deschizi gura și să nu fie nimic acolo. Sau poți să-ți deschizi gura și să fie logos, să fie viață, să fie cuvânt, să fie putere. Și cum se capătă lucrul acesta? Pavel spune, rugați-vă pentru mine ca ori de câte ori îmi deschid gura să fie logos. Cu alte cuvinte, asta este bătălia bisericii, asta este forța bisericii, asta este viața bisericii. De aceea, Hristosul transfigurat, Hristosul înviat, Hristosul victorios care a rezolvat problema păcatului, a dezbrăcat domnile și stăpânile, a rezolvat problema morții și șade la dreapta Tatălui, acesta este Domnul bisericii, acesta este cel pe care noi ca și biserică trebuie să mergem după el. Domnul să ne ajute să facem lucrul acesta. Amin.